Salut cu un nou vlog la cererea unui abonat. Vom face o prezentare acestui tractor și lucrările făcute cu el. Din păcate nu am calitatea pentru a pune videoclipuri, așa că voi trece direct la subiect și să vă arăt tot așa pe fundal tractorul. Prima lucrare se face, începem cu prima lucrare cu plugul. Am aici o greutate. Bine. Se are la 20-25 de centimetri, merge și mai mult, depinde de sol. La arat eu mă duc cu întâia la mare, deci orice brazdă, oricum mă duc. La început de brazdă, prima brazdă, ultima brazdă, eu mă duc cu întâia la mare, deci așa este întâia la mare, asta trebuie să fie în jos, da? Merge la ovăz și semințele mai așa, sare mai puțin, da? Deci nu bagi la 20-25, bagi la 20, la 15 să zicem, și merge și cu a doua la arat. Dar nu se recomandă, întâia este cea mai bună viteză pentru arătură. Iar acum la disc avem în felul următor. Prima tură se face doar ca întâia, ridicăm roțile maxim în sus. Se ridică roțile maxim în sus și cu întâia. A doua tură se lasă grapele, se poate da și cu a doua sau și cu a treia. La mare, bineînțeles. Vine semănatul, mergem și cu a doua și cu a întâia la semănat. Cu a întâia aruncă mai multe babe, cu a doua mai puține. Da. La turații, nu știu, cam 1500-1600 de turații, trebuie să vă arăt. Am turometru funcțional, cam 1500-1600 de turații, sau poate și mai mult la semănat. Bun, după semănat vom începe cu erbicidatul, avem acolo erbicidarea. La erbicidat mergem cu treapta a întâia sau a doua, depinde de cantitatea de lichid. Eu la hectar cu această erbicidare, nu știu firma, dau cam 300 de litri la hectar, 300 și ceva de litri. Cu treapta întâi la 1500-1600 de turații, variază. Dacă îți rămâne în erbicizare și lichidul erbicidat îți permite să mai dai o dată în dublu, atunci poți să mergi cu a doua. Mergi cu a doua și să gheți tot lichidul. Da. Bun, după partea cu erbicidat, nu mai avem decât cu recoltatul. Partea cu recoltatul, care nu știu, eu nu recoltez cu combină după tractor. Fiecare face cum vrea. Nu știu, acum sper că am zis tot ce trebuie. Semănat, erbicidat, la prășit porumbul și cu migul de împrășteat. Greșăminte mai am să vă zic, cu prășitoare de porumb se merge cu a întâia sau cu a doua în funcție de posibilitate. Și cu migul se merge tot așa cu a întâia sau cu a doua, în funcție de cât de mult vrei să arunci la hectar, cam la 1500 de turații, 1700. În jurul acestor turații se merge. Sper că am zis totul. Are un consum foarte mic, deci este numai bun. A meu este puțin modificat, are această evacuare mai mare. Este tot de 445 sau de 550, nu sunt sigur, știu că este mai mare. Am aceste butoane, 3 false, asta e pentru ștergător de parbriz, asta e pentru proiectoarele din spate. Și asta este pentru șprițul de parbriz. Astea sunt false, da? Și aici în bord avem ceasul de motorină, turometrul, ăsta este becul de semnalizare. Punem o dată presiunea de ulei, generatorul, temperatura de apă. Acest tractor are 2115 ore.
înregistrate de el, probabil era mai multe pentru că cablul de tirometru s-a rupt o vreme și a mers fără. Căldura și modificată, uitați cât radiatorul am aici, să încălzească foarte bine tractor. Ce să zic, el de obicei nu încălzește apa. La mine martorul stă aproape, cam pe alb, jumatea albului ăsta aici. Când merg la plug sau la disc, lucrări grele, se duce aproape de verde, deci nu ajunge pe verde. Pentru că radiatorul este foarte mare și eluțurile astea sunt foarte bune pentru răcirea lor, nu încălzește, nu fierbe apa în ele. Sper că n-am ezitat nimica, dacă am ezitat ceva o să fac un alt vlog. Sper că v-a plăcut, nu uitați